Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit! Gorjul în direct, alături de mine în studio, este domnul Florin Jurebie, primarul localității Săcelu. Bună ziua, bine ați venit, domnule primar! Să rămâne, bine v-am regăsit! Mulțumesc tare mult că ați acceptat invitația noastră. Iată, vorbim despre două subiecte care interesează în mod deosebit comunitatea din Săcelu. Pe de o parte, mai multe locații din Săcelu, locații care găzduiesc obiective importante, casa de cultură, un dispensar, o casă de vacanță, sunt scoase de ANAF la licitație de anul trecut. Până în acest moment se pare că nu, asta în vederea recuperării unei sume de 200.000 de lei, până acum nu s-au prezentat persoane interesate, dar în orice moment acest lucru se poate întâmpla. Iar pe de altă parte vorbim despre stațiunea Săcelu, care, așa cum discutam și înainte de a intra în direct, nu mai reprezintă niciun interes pentru conducerea complexului energetic Oltenia, cea care are în administrare baza de tratament. Și vă propun să le luăm pe rând. Înainte de toate, iată, vorbim despre acele puncte importante din Săcelu, care sunt scoase la licitație de către ANAF. Vă întreb așa, să facem un exercițiu de imaginație. Dacă cineva va vrea să cumpere spațiul care găzduiește singurul dispensar din localitatea Săcelu, da? Acolo este funcțional, asta trebuie amintit. Da. Ce se va întâmpla, domnule primar? Este foarte adevărat. În momentul de față, noi suntem într-un impas. Acele probleme cu scoaterea la licitație a celor trei imobile vine cu foarte multă vreme în urmă, din anul 2004. În acel moment, pentru localitatea Săcelu a fost aprobat un proiect de extindere alimentare cu apă. De acolo, de fapt, vin și problemele. S-a constatat la vremea respectivă că acea lucrare, eu știu, nu este conformă și s-a constatat un prejudiciu de aproximativ 5 miliarde de 800 lei vechi. S-a întocmit un proces verbal, ulterior a intrat Direcția Națională Anticorupție pe fir și a stabilit că pentru acel prejudiciu sunt vinovați sau sunt vinovate anumite persoane. Noi am contestat la vremea respectivă, ca instituție, am contestat acel proces verbal de constatare. A fost suspendată măsura executării până la definitivarea procesului penal cu aceste persoane. Chiar în procesul verbal penal, în afară de sentințele penale care au fost date în acel dosar, s-a stabilit și recuperarea unor prejudicii, și vorbesc de suma de 5.800.000, de la persoanele vinovate, nici de cum de la primăria Săcelu. Cu toate acestea, procesul verbal de constatare a rămas valabil, pentru că de acolo s-a pornit. Și atunci, el fiind făcut pe primăria Săcelu, s-a finalizat după 2015, după ce s-a terminat și primul proces penal. De atunci, el a devenit ca și titlul executoriu. Însă nu noi suntem, ca și instituție, vinovați pentru producerea prejudiciului. Mai mult de atât, suntem singurii sau singura instituție la care ANAF-ul, în baza executării, ne-a calculat din 2004, chiar dacă a fost suspendat, eu știu, executarea, ne-a calculat dobânzi și penalități foarte, foarte mari. Adică am ajuns undeva la 15 miliarde numai dobânzi și penalități. De trei ori mai mult. Exact, fără debite. Și stau și mă întreb, dacă ar fi durat procesul încă 20 de ani, oare ce făceam? Cred că vă executau cu totul. Categoric, da. Vă mutați de acolo toți. Deci, unul la mână, nici nu suntem, deci suntem și pe, cei care suntem prejudiciați pentru lucrările neefectuate. Și bătuți și bun de plată. Exact. Și ni se și recuperează bani și nu bani puțini, ci foarte, foarte mult. Mai mult de atât, noi am contestat deciziile ANAF-ului, am și obținut suspendarea măsurilor de executare. Am făcut sau am inițiat o revizuire a dosarului în care există acel proces verbal de constatare și, ca și noutate, am dus sau ne apărăm cu sentința penală rămasă definitivă. Sper să și câștigăm, dar ANAF-ul merge mai departe cu executarea.
Nu știu cine și de ce se vrea acest lucru, dar suntem puși la zid, să zic așa. Este o procedură care își urmează cursul, firesc, altfel cineva este acuzat de, la rândul lui, de prejudiciu, sau dumneavoastră spuneți acum că sunt și rele intenții? Păi nu, eu sunt convins că trebuie văzută realitatea. Adică sunt convins că acest proces verbal de constatare este corect, pentru că lipseau acele lucrări. Dar stabilirea celor care sunt vinovați de producerea acestor prejudicii e diferită. Adică aici trebuie să vizionăm întregul corect. Film. Exact. Bine, și spuneți, domnule, asupra acelui proces verbal se putea reveni oricând din moment ce adevărații făptași au fost identificați, ei sunt trași la răspundere, există totul foarte clar, în doar că nu ne lasă pe noi în pace, adică corect. Ne tot bâzeie la cap și nu așa oricum. Dar vrea întrebarea de la început, domnule, ce se va întâmpla dacă se va găsi unul care să vrea locația în care se află dispensarul localității? Deci dacă va vrea cineva oricare dintre cele trei locații. Casa de cultură, hai să zic că de spectacole vă lipsiți. O localitate fără cultură. E adevărat că este o localitate cu spirit mort sau fără spirit, dacă judecăm așa. Dar mai degrabă vă lipsiți de asta decât de actul medical. Da. Închipuiți-vă sau să-și închipuie ascultătorii noștri cum ar exista o localitate oricare alta fără un medic de familie, fără ca un medic de familie să poate să-și desfășoare activitatea. Adică, la nivelul comunei Săcelu, din discuțiile mele cu domnul doctor care funcționează acolo, sunt în jur de 400 de înscriși cu boli cronice. Adică ăștia vin lunar să-și ia rețetele pentru luna respectivă sau pentru luna următoare. În afară de acești 400 de înscriși, cred că până la 8 sau 900 calcă lunar pragurile acestui cabinet medical. Deci e foarte greu să să trimitem locuitorii comunei să-și ia rețete sau pentru alte probleme în altă localitate. Nici n-ar avea cum sau mijloace de transport. Există varianta să-și găsească medicul un alt spațiu? Cred că un pic mai greu. Vom găsi soluții dacă vom ajunge până la urmă în acest impas, cu siguranță vom găsi soluții. Nu știu ce se va întâmpla. Mai mult de atât, eu cred că și cine va cumpăra, nu știu foarte, foarte bine nici regulile, dar eu sunt convins că este stipulat undeva că dispensarul medical, dacă are o destinație, chiar dacă este cumpărat, nu va putea să schimbe destinația în altceva. Mai mult de atât, există contract încheiat cu medicul de familie. Deci sărim și peste contract și peste, și peste lege. La fel și căminul cultural. Are destinație precisă pentru casă de cultură. Probabil că ăsta este și motivul pentru care nu se aruncă nimeni în Și dacă lupta se aruncă, asta. Nu e chiar niciun fel de problemă. Și dacă se aruncă, cu siguranță se va arunca într-un litigiu cu noi, primăria Săcelu, sau într-un cerc vicios, pentru că noi nu vom putea sau nu ne putem lipsi de aceste bunuri cu siguranță. Deci vom începe acțiuni în instanță pentru recuperarea lor, indiferent de la cine. Chiar dacă în momentul acesta este într-un fel perturbată activitatea primăriei din cauza problemelor cu ANAF-ul? Nu. Chiar dacă lucrul ăsta nu se întâmplă, probabil nu stați deloc confortabil. Nu, cu siguranță nu. Trebuie să găsiți o cale de ieșire. Trebuie să, probabil, v-ați și sfătuit cu juriști, dacă nu cu cei din primărie, cu profesioniști, cu specialiști, să găsiți varianta de ieșire din această situație. Ar exista în momentul ăsta variantă, soluție? Deci soluții ne-am găsit. Cum vă spuneam, am și introdus în instanță câteva acțiuni. Dar partea care mă deranjează cel mai mult este că ANAF-ul, în urma solicitărilor noastre a primăriei Săcelu, să ne pună la dispoziție întregul dosar de executare, pentru că la data respectivă și până în prezent cred că s-au mai rătăcit din documente sau s-au mai pierdut sau comunicări, nu știu ce să zic. Și am solicitat să ne pună la dispoziție întregul dosar de executare să putem
vedea realitatea așa cum este, însă ne izbim tot timpul de refuzul ANAF-ului. Nu știu de ce, probabil e ceva în regulă la mijloc. Mai mult de atât, sunt două dosare de executare practic. Unul este pentru primăria Săcelu, unul este pentru acei vinovați. Exact. Deci, păi și ce vor și să aici recupereze de două ori același prejudiciu? Că deja asta sună. Deja s-au recuperat aproximativ 2 miliarde de la persoanele vinovate în acel dosar. Da. Și acum se încearcă recuperarea și de la noi. Nu știu de ce, până la urmă, chiar dacă ar fi corect, ar fi trebuit să fie un singur dosar și să plătească în solidar. Și apoi se înțelegeau care cum sunt părțile vinovate. Probabil că instanța va face lumină. Cu siguranță. În ce stadiu este procesul? Păi este la revizuire la Curtea de Apel Craiova și mă refeream la acel proces verbal de constatare și după cum vă spuneam, noi am suspendat măsura cu ANAF, măsura executării, dar ei mai merg mai departe. Trecând la o altă chestiune care probabil vă preocupă, dacă nu în egală măsură, mai mult decât chestiunea asta, care își va găsi soluție în instanță, altfel nu e variantă de ieșire. Este problema legată de stațiunea Săcelu. Și-a redus activitatea. Complexul energetic Oltenia a ales să ia această decizie, nu știu ca urmare a ce, pentru că solicitări au fost către stațiunea Săcelu. Studiile au demonstrat că este foarte benefică, are efect curativ asupra bolnavilor care suferă de mai multe afecțiuni, nu știu precis care special sunt reumatice, da. Reumatice, care sunt problemele care se tratează la Săcelu. Deci nu ăsta ar fi motivul. Este stațiune balneară, atestată și așa mai departe. Nu știu de ce a luat această decizie conducerea complexului energetic Oltenia. Este treaba lor, dar pe dumneavoastră vă afectează foarte mult ca și comunitate. Cu siguranță da. Dacă nu ne-ar afecta foarte, foarte mult la partea financiară, pentru că noi de la stațiunea Săcelu, și mă refer la bunurile care le deține complexul energetic, în afară de taxe și impozite, noi nu prea încasăm nimic de acolo. Stațiunea este a dumnealor, ceea ce înseamnă, eu știu, tratament, cazare și masă, complexul energetic le deține. Însă ce mă doare cel mai mult este partea de imagine a localității Săcelu, a stațiunii Săcelu, care este, și mă repet, nu știu a câta oară, este singura stațiune balneoclimaterică sau balneo din județul Gorj. Până la urmă este o imagine nu numai a localității Săcelu, este o imagine a întregului județ Gorj. Ce putem să-i apreciem pe cei de la complexul energetic? Că au ajuns la concluzia să închidă stațiunea și ea datează de pe vremea romanilor. O să le punem probabil cum s-a găsit acea inscripție de la roman din 247, când s-a pus primele baze ale acestei stațiuni. O să punem și probabil și o inscripție cu cei care au închis această stațiune care datează de mii de ani. A, deci o să fie acolo cine a deschis-o și cine a închis-o. Sigur că da, exact, măcar să se știe adevărul. Eu sunt convins că decizia a fost luată un pic pe datele care le dețin, eu știu, directoratul sau cei din conducerea complexului, și sunt convins că ea nu este atât de profitabilă cum ar crede unii, dar ca imagine stațiunea nu trebuie să se închidă niciodată. De ce nu este ea profitabilă? Mm-hmm. Pentru că dacă este să ne luăm exemplu, haideți să luăm exemplu din țară, sunt stațiuni foarte profitabile care au același profil cu stațiunea Săcelu, acolo unde au fost făcute investiții și acolo unde nu prea prinzi ușor bilet. Da, e adevărat. Iar dacă prinzi, nu te costă puțin. E adevărat. Stau și mă gândesc cu ceva ani în urmă, nu foarte mulți. Domnul director, domnul Ciurel, de la vremea respectivă, domnul director general, săptămânal era la Săcelu. Mi-amintesc, era și un proiect de modernizare, exact, a stațiunii Săcelu. S-a stabilit atunci un proiect de modernizare, s-a și început acel proiect de modernizare,
S-a investit în plaja Săcelu, plaja externă, cu bazinele externe. În momentul de față arată foarte bine, deci poate funcționa fără niciun fel de problemă. Iar pasul 2 era, din discuțiile pe care le aveam la acea vreme, pasul 2 era să se modernizeze baza internă, baza de tratament, unde vin în special pensionare și fac băi cu apă caldă și diferite proceduri de nămol, de eu știu ce mai proceduri au dumnealor în baza de tratament, și se dorea modernizarea acelei baze de tratament. S-au oprit, s-au schimbat și directorii, s-au ajuns la alte concluzii, până la urmă nu știu care e adevărul și de unde sunt pierderile. Mai mult de atât, noi am și dat un semnal de alarmă și către Consiliul Județean să nu lăsăm lucrurile așa la voia întâmplării, și până la urmă suntem dispuși să și preluăm o parte din activele complexului pe care le dețin la Săcelu, să putem intra într-un program european de modernizare, unde putem obține bani strict pentru stațiuni balneo, de aproximativ 5 milioane pentru aceste obiective. Noi suntem și la ora actuală într-un proiect de 5 milioane de euro, dar asta ține doar de infrastructură și ce ține de bunurile primăriei. Deci toată zona de centru va fi reamenajată total de către noi, primăria Săcelu, prin fonduri europene. Ori noi ne chinuim atât să obținem bani și să aducem un pic stațiunea sau imaginea stațiunii până la urmă, că profitul, și dacă ar fi, n-ar intra în visteriile noastre. Ne chinuim să aducem bani în localitate, iar alții nu ne acordă niciun sprijin, ba mai mult o și închid. Ați încercat să luați legătura cu cei din complexul de la complexul energetic Oltenia? Spuneați că discutați cu cei din complexul cu Consiliul Județean, cu domnul președinte Cosmin Popescu, dar din moment ce aparține complexului Oltenia, cred că cei din Consiliul Județean nu au foarte mare influență asupra unei decizii. Soarta depinde de voința conducerii companiei. Este foarte adevărat, însă până acum era o incertitudine, deci nu am avut cunoștință că vor lua astfel de măsuri. Am aflat asta acum abia 2 zile, deci cu siguranță voi contacta pe cei din conducerea complexului energetic să vedem sau să discutăm despre viitorul stațiunii Săcelu. Acum probabil o să mi se spună, domnule, o închidem pe moment, vedem ce facem cu ea. Nu cred așa ceva, pentru că luați exemplu minelor sau carierelor, spuneți-mi o singură carieră care sau mină redeschis. Care s-a redeschis. E adevărat. Toate s-au băgat în conservare, dar nimic deschis, adică cu siguranță nu se va întâmpla asta. Ca să înțeleagă toată lumea, lasă celul, tot ce ține de partea interioară se închide, rămâne doar plaja externă și cu bazinele pentru la vară. Asta deși stațiunea sau baza de tratament putea fi funcțională pe întreg parcursul anului. Vara în exterior și iarna pe interior. Sunteți dispuși să faceți să preluați o parte din active, respectiv tot ce presupune partea interioară, dar nu cred că e nimeni dispus să vi le dea. Nu știu dacă ați observat care e politica celor companiilor de stat și în speța complexului energetic Oltenia. Nu vor să renunțe la activele sociale, chiar dacă reprezintă pietre de moară atârnate de gâtul complexului. E adevărat, dar aici v-am mai spus, nu discutăm despre ce au dumnealor prin cariere sau prin alte părți. Discutăm de o stațiune balneoclimaterică. Adică una este să închidem sau să deținem o clădire în cariera X și alta este să avem aceste bunuri, pentru că stațiunea nu înseamnă plaja. De stațiunea Evident. Înseamnă întreaga bază. Întreaga bază de tratament, cazare sau ce au dumnealor, cantină, restaurant și tot ce dețin dumnealor. Plus și avem și ce face, eu știu, primăria Săcelu. Deci totul cu izvoarele care le avem pe lângă aceste baze, avem izvoare de curent intern, avem, deci totul la oaltă formează stațiunea Săcelu și nu neapărat bazinele. Interesant, nu știu, spuneți că de 2 zile ați aflat, probabil în perioada asta
bateți la toate ușile la care aveți noastră acces pentru a clarifica situația și pentru a vedea care sunt intențiile cu baza de tratament de la Săgelul. Spuneați noastră că nu neapărat baza în sine reprezintă venit pentru dumneavoastră, ci impozitele pe care le încasați pe clădiri și așa mai rămâne, departe. Deci oricum vom noastră încasa. Veți încasa pe mai departe, exact. Dar ei nu vor mai produce nimic acolo. Exact. Bine, ei spun că sunt pe pierdere, dar chiar v-ați putea dezvolta mult mai mult pe zona respectivă, adică spații de cazare și așa mai departe. Nici nu știu, n-am mai fost de mult. Zona s-a dezvoltat în vreo direcție din acest punct de vedere. Au apărut pensiuni cum au apărut în alte localități din județul Gorj care reprezintă interes pentru potențial turiști? Sigur că da, au mai apărut și pensiuni noi. Din cunoștințele mele și din dosarele sau cererile depuse s-a obținut iarăși bani europeni pentru încă 3 pensiuni noi. Vreau să vă spun că e o pierdere și pentru acei investitori, exact. care vin în zonă și și-au pus, să zic așa, s-au crezut în dezvoltarea stațiunii Săgelul și acum vor rămâne dezamăgiți pentru că baza externă durează 2 luni de zile. Cu siguranță. Dacă de Dumnezeu și e soare. Dacă de Dumnezeu și e soare. Ori mi-aduc aminte, înainte de 89, stațiunea, cum spuneați și dumneavoastră, funcționa 12 luni pe an. Poate nu chiar la capacitatea pe care o are vara, dar funcționa 12 luni pe an și erau turiști în localitate. Era o ocazie, poate, pentru localnici să-și dezvolte o activitate în localitatea Săgelul și să nu mai fie nevoie să plece în țară sau mai rău în străinătate. Deci din acest punct de vedere întreaga zonă poate să devină o zonă moartă, activă doar pe perioada verii. Și asta pentru că cineva nu gândește mai mult de anumite limite sau dacă o gândește, nu o gândește în interesul unei comunități. Las să înțeleg că au luat o decizie, eu știu, în necunoștință de cauză. Eu sunt convins că nici n-au trecut pe la Săgelul să vadă cum sau în ce stadiu sunt sau ce trebuie făcut și doar eu știu în urma cifrelor sau analizelor cifrelor dumnealor au zis ce facem cu, hai să o închidem. Ori nu putem să închidem așa ușor dintr-un birou. Adică, nu știu dacă o iau prea, dacă sunt prea subiectivă, dar apreciez ca fiind nepotrivită orice acțiune de acest gen. Când aud de închiderea unui obiectiv, mă enervez așa, gândindu-mă că poate acel obiectiv putea să devină profitabil pentru cineva, putea să reprezinte o activitate dezvoltată fie pentru un investitor privat, fie, iată cum spuneți dumneavoastră, chiar pentru primăria Săgelul care ar fi putut lua în administrare. Dar nu, la noi e mult mai simplu să pui lacătul și să te duci și să te duci acasă. Pe lângă faptul că putea fi gândită ca un obiectiv pentru un turist care și-ar dori să facă un circuit complet în județul Gorj, adică le putem oferi tot, munte, stațiune de tratament, turism la obiectivele bisericești și așa mai departe. Suntem într-o zonă strategică, să zic așa, suntem între Transalpina, Novaci. Sigur că da, vă avantajează și Brâncuș, poziția, exact, geografică, așezarea. Suntem la poalele Muntelui, avem tot ce ne trebuie, avem, cum spuneați și noastre, obiective turistice, biserică de lemn, v-am zis, tot felul de monumente ale naturii, avem izvoare, avem tot potențialul din lume să putem să ne dezvoltăm. Care este forța celor de la Consiliul Județean în toată această ecuație? Nu știu, dar cu siguranță discuții vom avea și vom avea discuții multe. Dacă ar vrea, pot scoate dumnealor la vânzare. Nu contează cine vine ca investitor, numai să nu închidem, să nu rămână în, așa cum au rămas multe alte stațiuni mai mici, să se aleagă praf efectiv. Sper să nu fiți singurul interesat de redeschiderea bazei de la Săgelul. Sper să nu fiți singurul, pentru că dacă luptați de unul singur în toată chestia asta, nu cred că o să aveți sorți de izbândă. Mă gândesc că sunt mulți care gândesc în direcția aceasta, în ideea redeschiderii bazei interioare și, evident, a modernizării, dar dacă spuneți că șansele obținerii unui proiect cu finanțare europeană sunt foarte mari, nu văd de ce nu s-ar întâmpla lucrul acesta. Da, dar asta foarte, foarte rapid, să zic așa, pentru că
După cum se știe, 2020 este cam ultimul an unde se mai pot accesa fonduri europene. Deci dacă putem face ceva noi ca administrație publică locală, putem face până în 2020. După 2020, șansele noastre sunt deja reduse. De asta spun, trebuie luat o decizie și asta cât mai rapid. Eu, și probabil că vina cu, eu știu, investițiile pe care se vor face în zonă, mi-o asum pentru că am spus la toată lumea să vină să investească pentru că am început proiecte, pentru că se va dezvolta și acum ce să le mai spun la acești investitori care deja au făcut pasul și vor să investească, să le spun că am închis stațiunea. Nu prea e în regulă. Da, aveți colegi parlamentari de Gorj care se pot implica și în altă direcție. Ați apelat la sprijinul lor sau e prea proaspătă vestea cât exact să faceți lucrul acesta? Exact, e prea proaspătă. V-am zis, o certitudine a venit acum două zile că această stațiune sau o parte din stațiune se va închide. N-am apucat să iau legătura cu foarte multe, eu știu, persoane din instituțiile statului să putem discuta, să te putem pune la masa discuțiilor despre acest subiect. Dar cu siguranță acest lucru voi face în următoarele zile. Vă bazați pe sprijinul colegilor parlamentari? Tot timpul m-am bazat. De ce nu? V-au ajutat până în acest moment cu proiecte? Da, eu știu și în funcție de proiectele pe care le aveam în vedere, cu siguranță am primit sprijin, am primit sfaturi, deci tot timpul am avut ușile deschise. La oricine ați fi mers? Mai cu seamă domnul Cârciumaru, care vine din administrația publică, știe foarte bine cum merge treaba, care este interesul primarului și care sunt principalele piedici de care se lovește în momentul în care inițiază un proiect, fie el de orice natură. Iată, chiar din această perspectivă, vizând obiectivul bazat de tratament Săcelu. Noi ne uităm așa și ne întrebăm, cum de se face ca Săcelul să fie tot timpul pe pierdere? Ați putea identifica persoanele care fie nu și-au dat interesul, fie aveau alt gând? Cu siguranță totul depinde de managementul celui care îl face ca și administrator al stațiunii. Dar să știți că din informațiile mele, fiecare director sau administrator care se numea la stațiunea Săcelu avea niște obiective. Din cunoștințele mele, obiectivele acelora au fost îndeplinite. Atunci nu văd dacă, eu știu, n-o fi chiar pe plus și o fi pe pierdere, dar dacă s-a redus pierderea, eu zic că a fost un mare câștig. Și până la urmă v-am zis, ține de cei care conduc direct acolo în stațiune. Da, rămâne de văzut ce decizie va lua conducerea companiei și dacă vor considera că cea mai bună variantă este aceea de a pune lacătul pe ușă sau de a da o șansă comunității să se dezvolte în direcția asta și nu doar din perspectiva primăriei, ci și din perspectiva localnicilor care vor să investească acolo și să-și deschidă pensiuni sau știu și eu ce interese au. Trecând mai departe, spuneați dumneavoastră despre acele proiecte pe care le aveți deja depuse, aprobate și asupra cărora ați obținut și finanțarea. Da, deci acel proiect de 5 milioane de euro, încă suntem în faza de obținere a finanțării, însă vă pot povesti cam ce ar conține acest proiect. Ne-am axat în mare parte, v-am zis, dacă în stațiune noi nu avem decât drumurile și, eu știu, diferite obiective turistice, ne-am axat pe aceste lucruri și vom putea dezvolta, eu știu, toate căile de acces către aceste izvoare, vom face în toată zona alei pietonale trotuare, vom construi un teatru de vară, vom construi o bază sportivă exterioară, vom face amenajări de parcuri cu băncuțe, cu tot ce ține de aceste aspecte și multe alpiste de biciclete și
multe alte chestiuni pe care localitatea și le dorește. Și cu siguranță va arăta total diferit. Izvoarele sunt în administrarea dumneavoastră. Izvoarele sunt în administrarea noastră. Deci puteți să vă mișcați pe partea aia, dacă nu există variantă în care să preluați. Izvoarele de cură internă. Ceea ce țin dumnealor de cură externă cu nămol și celelalte ape sunt ale dumnealor. Mi-aduc aminte că acum vreo 3 ani, 4 ani, noi am descoperit în localitatea acolo chiar primele băi romane. Și aceste băi sunt prinse în acest mega proiect pe care l-am inițiat. Și acele băi sunt supuse amenajării și băgate în circuitul turistic. Dacă dumnealor vor închide, vom deschide noi în altă parte atunci, dacă asta va fi soluția până la urmă. În ce stadiu este proiectul despre care sunt proiectele despre care vorbiți? Suntem aproape de finalizare, aproape de depunere. Bine, pe lângă acest megaproiect, noi avem alte proiecte ce țin strict de localitate, adică asfaltări, canalizări și alte, eu știu, extinderi de alimentări cu apă. Deci astea oricum sunt în derulare. Nu aveți... sunt în derulare sunt proiectele în derulare. Care vizează alimentarea cu apă și canalizarea în localitatea Zecelu. La momentul care vorbim, sunt în derulare. Era prea mult să vorbim despre megaproiectul care vizează în paralel înființarea unei baze de tratament, iar pe de altă parte să nu există canalizare în localitate. Când se va finaliza acest proiect care vizează canalizarea? Eu sper din tot sufletul la toamnă. Deci este aproape de finalizare. Da, nu vorbim de termene depășite, nu vorbim de... Nu. Deci la toamnă, cu siguranță, vom pune în funcțiune sistemul de canalizare care va prelua toată sau întreaga stațiune, tot centrul stațiunii Săcelu. Probabil că pentru proiectul despre care vorbeați dumneavoastră mai devreme, chiar aveți nevoie de lobby din partea colegilor noastre parlamentari. Mai mult sau mai puțin. Dacă noi ne facem temele, cu siguranță vom obține finanțare. Partea bună din această finanțare este că suntem singurii beneficiari din Gorj pe această măsură, măsura 7.2, care vizează doar stațiunile turistice. Și atunci, fiind singura, deci nu ne vom bătea, să zic așa, cu nimeni, ne vom bate singuri. Ideea este să-l facem așa cum trebuie, îl depunem și cu siguranță vom obține finanțarea. Probabil că răspunsul veți afla tot pe parcursul acestui an. Sigur că da. Eu sper din tot sufletul să ne și apucăm de proiect. Tot anul ăsta. Dacă nu, sigur la anul ne vom apuca de proiect. Oricând se va întâmpla lucrul acesta, va fi foarte bine pentru comunitate, pentru că, așa cum spuneam, pentru a avea o paletă completă a obiectivelor oferite turiștilor care aleg să ne viziteze, avem nevoie și de stațiunea Săcelu, devenind cu atât mai atractiv cu cât le oferim o plajă completă. Vedeți ce se întâmplă și la complexul energetic Oltenia, se vorbește din ce în ce mai mult de disponibilizări. Probabil că odată cu decizia închiderii bazei interioare de la stațiunea Săcelu, veți fi afectați și din acest punct de vedere al persoanelor care nu vor mai avea un loc de muncă. Da, este foarte adevărat și asta. Și cei care lucrează și în momentul de față lucrează personal al complexului energetic în Săcelu, dacă se va închide, cu siguranță și ei vor pleca acasă. Pentru că la nivel macro, complexul energetic, cum spunea și dumneavoastră, se face restructurări. Dar încă o dată revin la a treia oară și spun Săcelul este o chestiune până la urmă de imagine. Deci ce să facem dacă complexul energetic este pe pierdere, îl închidem? Nu, este o strategie națională și acolo. La fel este și... De restructurare, care vizează restructurare. Și dacă Doamne ferește, vă vizează restructurarea lor. Asta spune, adică trebuie să luați în calcul toate variantele. Asta este. Mergem pe mâna dumnealor. Nu putem noi lua deciziile, doar putem să sfătuim. N-am ce să zic. Sunt decizii. Câte persoane ar fi afectate care își desfășoară activitatea în... Pe perioada de vară sunt peste 30-40 de persoane care lucrau în stațiunea Săcelu, iar în extra sezon, adică în perioada de iarnă-primăvară, cred că în jur de 15.
Aproximativ 15 persoane. Oricum s-a demonstrat că atunci când s-au făcut acele investiții, în perioada în care managerul la complexul energetic Oltenia era Laurențiu Ciurel și numărul turiștilor a fost crescut mult mai mare comparativ cu anii precedenți. Deci e clar că lucrurile, dacă se vrea, se poate și lucrurile se mișcă în direcția bună. Despre asta vorbim. Deci este vorba pur de strategia unui manager sau al directorului care este numit să se ocupe de... Cine este director acolo? Dacă știu bine, până acum câteva zile era domnul Cherciu. Am înțeles că și-a depus demisia. Momentan probabil n-au niciun administrator sau director în stație. Domnul de la PNL? Nu știu exact să vă spun, dar domnul Cherciu Ștefan. Ștefan Cherciu. Da. Da, cine știe ce se va întâmpla acolo și ce l-a mânat pe domnul Cherciu să demisioneze. E clar că e un ușor custă cu ața albă, nu știu ce să zic, mie așa îmi pare. Păi e adevărat, să fii director unei stațiuni, adică să fii director unei plaje, probabil că nici eu n-aș fi stat. Și cred că îl înțeleg. Nu mai sunt director unei stațiuni, sunt director unei plaje, că atât va mai rămâne. Spuneați și dumneavoastră director că, de plajă, da. Da, spuneați și dumneavoastră că după acele investiții a crescut numărul de turiști. Da, s-a văzut cu ochiul liber că numărul turiștilor care ne treceau pragul localității, nu exagerez, dar cred că s-a dublat. Ori același lucru putem face și mai departe. Și plaja a fost la un moment dat pe pierdere. Acum plaja generează profit și nu profit mic, deci un profit destul de considerabil. La o primă evaluare, cât ar costa reamenajarea spațiului interior? Să știți că mă cam depășește chestiunea asta cu evaluarea, însă cu cât mai mulți, cu atât mai bine. Deci trebuie refăcută toată structura exact, structura interioară și mă refer la au un bazin bazin interior, o piscină, să zic așa, unde se face tratament tot cu apă încălzită, apă de tratament încălzită. Numai dacă ar putea să renoveze acea piscină timp de 10 minute sau un sfert de oră cât este baia, ar putea încăpea în acea piscină în jur de 50 de persoane. Vă dați seama cam cât s-ar perinda să facă tratamentul numai în acea piscină. Apoi urmează sălile de băi unde au căzi, au, eu știu, diferite proceduri cu aparate și ce mai dețin dumnealor. Deci, practic, s-ar face bani și nu bani puțini. Da, bani s-ar face, dar că trebuie inclus într-un amplu proces de renovare, e adevărat, pentru că dacă este să vizităm și camerele de cazare și piscina despre care vorbiți dumneavoastră și zona în care se află băile, se vede că sunt foarte învechite, sunt din perioada dinainte de 89, aici nu s-a mai investit absolut nimic. E clar că aici trebuie să se intervină. S-au gândit, poate că nu-și permit în momentul ăsta, pentru că complexul, singurul mod în care poate să modernizeze este cu bani proprii. Da. Păi, cantina-restaurant este renovată acum 4 ani. Deci cantina-restaurant arată foarte bine, funcționează foarte bine. Hotelul pe care îl dețin, chiar dacă e un pic mai vechi, a fost refăcut în urmă cu 5-6 ani. Deci, la partea de cazare și masă, eu zic că sunt ok. Ar fi rămas baza de tratament, eu știu, să acolo să se investească. Mă depășește, v-am spus, doar în urma unei valori se poate stabili exact cât ar costa o reabilitare a acestei baze de tratament. Acum, da, ar fi foarte trist să renunțe la tot ceea ce înseamnă Săcelu, ar fi trist pentru comunitate, pentru județ și poate pentru cei care își doreau să vină spre a se vindeca acolo, dar în special această bază de tratament era destinată angajaților complexului energetic Oltenia. Cu toate acestea, oricine își dorea să vină acolo, putea să vină la Săcelu. Da. Era cazat în pensiunile și spațiile care țin
de până persoane trecut, private. Da, până anul trecut Complexul Energetic trimitea, eu știu, angajații proprii prin bilete de tratament la Săcelul. Deci acel hotel era folosit strict de angajații Complexul Energetic. Probabil că și aici ar fi un pic problema, dându-se acele vouchere de vacanță, omul poate să-și aleagă, adică ar putea să meargă și în altă parte. Și probabil de aici, eu știu, nu mai pot să ofere sejururi către angajații dumnealor la Săcelul. Și probabil că asta a fost una dintre ideile de a închis partea de cazare și tratament interior. Ce vă permiteți să faceți cu bugetul, din bugetul local? La cât se ridică suma la bugetul local? Păi nu vă pot spune decât că putem să funcționăm și atât. Deci, salarii, utilități. Da, sigur. Bugetul comunei, suntem o comună micuță, suntem aproximativ 1500 de locuitori. Se strâng din taxe și impozite, că până la urmă asta ar fi venitul comunei, în afară de, eu știu, alte venituri care ne vin de la Consiliul Județean și finanțe, facem undeva sau încasăm undeva la 3 miliarde pe an. Vă dați seama că plătim doar curentul și, eu știu, salariile și utilitățile. Dar nu ne plângem, am reușit să facem proiecte mari, să derulăm proiecte și nu ne plângem deocamdată. Nu vă permiteți cofinanțări generoase, probabil pentru asta vă sprijinul Consiliului Județean. Așteptați la ajutorul Consiliului Județean. Da. Când s-au împărțit banii acum, după aprobarea bugetului, de ce sumă ați beneficiat? Nu foarte mare, pentru că la data respectivă nu aveam cofinanțare. Cofinanțarea va urma și probabil la prima rectificare. Vom solicita și noi sprijin pentru cofinanțarea proiectelor pe care le vom depune. Am primit aproximativ un miliard de la Consiliul Județean. Lei vechi. Un miliard lei vechi. Da, de la Consiliul Județean. Pentru noi e ceva, v-am zis, e o comună mică, dar încercăm să ne facem treaba așa cum trebuie. Chiar v-aș invita și acum sau în perioada de vară să vedeți că chiar funcționează administrația și face treaba, arată comuna curată, frumoasă și ceea ce ține de noi ne-am făcut treaba. Ce ați găsit la primărie? Multe lipsuri, multe datorii. Și asta mă refer la anul 2012. Primii doi ani a trebuit să achit datoriile care veneau din urmă, le-am preluat, n-a fost niciun fel de problemă, dar am fost stagnat și până a demara niciun proiect n-am găsit, până am demarat proiecte noi, până am achitat datoriile, deja am pierdut 2 ani de zile, dar rezultatele au început să apară, ele se văd și cu siguranță nu voi dezamăgi cetățenii comunei. Se discută despre majorarea salariilor primarilor, viceprimarilor. Ce înseamnă asta pentru dumneavoastră? Păi să plecăm de la, și nu e niciun secret, probabil că nu e secret pentru nimeni, salariul meu la ora actuală este de 2900 de lei. Deci nu vrem să fim primar la Săcelul. Atât este și probabil că mulți dintre colegii mei au astfel de salarii și vreau să vă spun că a ajuns la, chiar la cifra asta fantastică, după acele măriri de 40%, și încă 10 și 10, încă 20% pe perioada anilor. Deci în 2012 aveam un salariu de aproximativ 1400 și ceva de lei, 14 milioane. Am ajuns acum la 29, asta e. Mai rău stă și viceprimarul sau la fel de rău sau mai rău stă... Și viceprimarul are cu 3 milioane sub salariul meu, adică 26 de milioane de lei vechi. Aveți majoritate în Consiliul Local? Când da, când nu. Acum adică? Vreau să spun că n-am fost niciodată în momentul în care Consiliul Local mi-a spus că ceea ce vreau să fac nu este în regulă, am ascultat și de părerea Consiliului Local. Însă proiectele bune sau ceea ce este bun pentru localitate, Consiliul Local a fost de acord și toate lucrurile au mers bine. Deci putem să spunem că nu aveți un consiliu ostil care să vă pună piedici așa cum se întâmplă în alte localități din județul Gorj, dacă este să urmărim cu atenție ce se întâmplă la Motru. Pentru mine situația de la Motru este etalon și mereu mă refer la... Și de la Albeni?
Și de la Albeni, da, chiar, cum vedeți atitudinea colegului de la Albeni, care ba demisionează pe Facebook, ba revine cu asupra deciziei. N-aș prea vrea să comentez. E cârcotaș, vrea să reducă la 1% indemnizația. Nu, pentru că, deci indiferent cât mi-aș dori să nu le dau niciun ban la consilier, n-am cum. Este o lege pe care trebuie să o respecti. Mă rog, indemnizația lor este stabilită prin lege, este un coeficient din salariul primarului și în funcție de ședințele de consiliu pe care se desfășoară în cursul unei luni. Deci, cu siguranță, acest lucru nu se va putea întâmpla, indiferent că se înțelege primarul sau nu se înțelege cu Consiliul Local și invers, adică nici Consiliul Local nu poate stabili indemnizația care e stabilită prin lege a primarului. Deci e aroganță ce face. Nu știu dacă aroganță sau neștiință. Sau neștiință. Da, e greu să cred că este neștiință, adică lucrurile putea să întrebe pe oricine și se comunica lucrul acesta, dar cu toate astea... Iar dizolvarea Consiliului nu poate fi. E perseverent în atitudine. Dacă cineva își dă demisia, își dă demisia din funcția pe care o are și nu împreună cu Consiliul. Deci indiferent că își va da demisia și va recâștiga alegerile, cu același Consiliu va fi. Deci nu așa se va rezolva situația. După o astfel de atitudine, ce șanse ar mai avea un candidat? Eu zic să... Deci e un sfat și e părerea mea. Ar trebui să adune tot Consiliul Local, să stea de vorbă și, eu știu, înțelegerea cred că e cea mai bună cale. Da, bun sfat, înțelept sfat. Mulțumesc mult de tot, domnule primar, pentru prezența la emisiune. Sper ca cei din Complexul Energetic Oltenia să acorde o mai mare importanță situației de la Săcelu și să revină, poate, cu soluții proprii asupra bazei de tratament de acolo, pentru că, așa cum spuneam, pe lângă faptul că reprezintă interes, atunci când vorbim de județul Gorj, este și de interes pentru comunitatea locală. Vă lasă șansa și posibilitatea de a vă dezvolta, ca oamenii de acolo să dezvolte tot felul de proiecte care să îi ajută, să ajute să supraviețuiască și să nu fie nevoie să plece în altă parte. Eu sunt convins că își vor revizui decizia și încă o dată cred din tot sufletul că stațiunea va rămâne funcțională așa cum funcționează din vremea romanilor. Să dea Dumnezeu să fie. Noi ne reauzim mâine, doamnelor și domnilor, toate cele bune!